Hai să vedem pentru ziua de miercuri, 11 august, zi în care Mercur face opoziție cu Jupiter retrograd, care este energia cărților de tarot. Avem Regina de Săbii. După șasele de săbii, Regina de Săbii. E foarte interesant pentru că am impresia că ieri nu mi-ai ascultat sfatul 100% și dacă au fost anumite lucruri care ți-au creat așa o reținere, că nu vrei să calci oamenii pe picioare, că nu vrei să-i faci pe cei din viața ta, fie din familie, dintre prieteni sau la locul de muncă, să se simtă prost de faptul că tu ești pe o traiectorie ascendentă, că tu te îndrepți într-o zonă foarte frumoasă din viața ta, în timp ce ei rămân blocați în negura și în negativismul în care aleg să rămână. Ei, astăzi vine Regina de Săbii și îți spune că ai fost un fraier, că nu e ok. Nu e ok să te limitezi doar pentru că nu vrei să-i faci pe cei din jurul tău să se simtă prost. Nu! Aici tu trebuie, prin puterea exemplului tău, să le demonstrezi oamenilor din viața ta că se poate și mai bine. Că nu trebuie să rămână blocați în situația nasoală în care se află acum. Și aici Regina de Săbii te trage de urechi, te atenționează și îți mai dă o șansă să faci ceea ce nu ai făcut ieri, ceea ce ar fi trebuit să faci ieri. Aici trebuie să lupți pentru ceea ce îți dorești. Trebuie să lupți pentru lucrurile, oamenii, gândurile și ideile importante pentru tine. Da, s-ar putea ca o parte din oamenii din viața ta să nu fie confortabil, să nu se simtă confortabil cu această nouă atitudine a ta și să plece din viața ta. Lasă-i să plece. Drum bun și cale bătută, să le spui. Pentru că acei oameni oricum erau toxici și n-aveau ce să caute în viața ta. Pentru că în direcția în care tu te îndrepți, acești oameni nu o să se mai încadreze în peisaj. O să fie ca nuca în perete. Așa că lasă astăzi toți oamenii care vor să se detașeze de tine, lasă-i să se detașeze, lasă-i în urmă. Pentru că te așteaptă niște lucruri atât de pozitive în viitor, încât oricum nu o să mai ai nevoie de ei, oricum nu o să se mai încadreze în viața ta. Dacă ți-a plăcut interpretarea mea și vrei să vezi mai multe mesaje de la cărțile de tarot, inclusiv etalări lunare pe zodii, te aștept pe canalul meu de YouTube. Pa, pa!